Senatorul PNL Florin Cîțu susține că deprecierea actuală a leului în fața euro este una premeditată de către coaliția PSD-ALDE. Potrivit acestuia, ar putea să profite speculatorii, iar Banca Națională a României să fie nevoită să-și vândă ieftin aurul din rezervă. Deputatul Nicu Șordan a anunțat azi că va da radet în judecată pentru că refuză să comunice informații referitoare la avariile la rețeaua de termoficare. El afirmă că regia vrea să ascundă situația dezastruoasă în urma lipsei de implicare și nepriceperii actualei administrații locale. Șoferul unui camion este căutat de polițiști după ce s-a filmat în timp ce conducea în această dimineață pe contrasens la intrarea în orașul Constanța. Acesta riscă suspendarea permisului și o amendă. Rezerva Federală face verificări să vadă cât de multe știa Deutsche Bank despre tranzacțiile de miliarde de euro derulate în cazul fraudei Danske Bank, scrie Bloomberg azi. Camera reprezentanților de la Washington a aprobat un proiect legislativ prin care congresmenii americani își declară sprijinul pentru NATO și sunt introduse măsuri cu scopul împiedicării unei eventuale retrageri din NATO, asta după ce presa a relatat că Donald Trump a analizat posibilitatea acestei retrageri. Toate știrile de ultimă oră vă sunt prezentate de agenția Mediafax.